Vă rog să alegeți una dintre cele două variante. Țineți cont că, deși alegeți, este totuși o etalare colectivă, așadar nu se poate potrivi cu toată lumea. Dacă doriți o etalare care să se potrivească concret cu situația voastră, cu lucrurile pe care le experimentați, atunci vă recomand o etalare privată și veți găsi toate detaliile în descriere. Varianta 1, varianta 2, voi începe cu varianta 1. Hai să vedem care este situația dintre voi acum. Situația este în felul următor. Se pare că voi v-ați cam hotărât să puneți piciorul în prag. Sau dacă sunteți bărbați, atunci energia feminină va fi cea care va pune piciorul în prag. De ce? Pentru că, după cum se vede pe fața ei, nu este foarte încântată de această situație. Se pare că această femeie simte că i-a ajuns ca lucrurile să nu fie neapărat atât de mult în favoarea ei, spre ea, și este o persoană care s-a săturat de sacrificii. După cum ar fi energia, aceasta mie îmi pare mai mult energia voastră, mai ales dacă se întâmplă ca voi, prin harta voastră natală, să aveți plasamente foarte puternice în zodii de aer. Balanță, Vărsător sau Pești, da? Nu știu de ce am zis. Balanță, Vărsător, scuze, Gemini, nu știu de ce am spus Pești. Nu știu cine e Pești pe aici, dar ok, se întâmplă. Nu e nicio problemă, numai vreau să vă avertizez, mai ales dacă sunteți Pești, da? Că veți primi foarte multă claritate în perioada următoare și nu o să fie o claritate care să vă placă. Este ca și cum vine un duș rece cu o doză de realitate pe care voi nu ați vrut să o vedeți și un pic de atenție, pentru că veți sesiza că voi nu vă așteptați ca partenerul vostru să reacționeze într-o anumită manieră și totuși o va face, și mie mi se pare aici ca și cum semnele au fost întotdeauna acolo, însă voi cumva nu ați vrut să le vedeți, da? Asta este specific pentru cei cu plasamente foarte puternice în Pești. Dar pentru restul văd că este doar o confruntare care încă nu este foarte bine definitivată și vom vedea concret ce vă așteaptă. Asta n-are ce căuta aici. Ok, hai să vedem care este energia voastră separată. 4 de săbi. Energia voastră este de a vă recupera. Energia voastră este de a vă aduce aminte concret și energia partenerului. Să vă oferiți și vouă, da? Toate acele lucruri pe care până acum le-ați oferit pentru ceilalți. Cred că voi ați hotărât să luați o pauză de la relație sau de la relații în general și aveți nevoie de timpul ăsta strict pentru voi. Pe voi vă poate ajuta foarte mult să vă vindecați, să ascultați foarte multă muzică, să vă înconjurați de flori, să vă reconectați cu energia feminină, pentru că mie îmi pare că foarte multe femei care urmăresc această etalare au cam uitat să fie feminine, au cam uitat să aibă încredere în aparența lor, în frumusețea lor, în felul lor de a fi, nu știu, parcă este un stil extrem de masculin, dar e ca și cum voi trebuie să vă reconectați cu acea parte din voi pentru a reuși să atrageți parteneri care să fie mai mult pe placul vostru și mai puțin care să vă țină tot în acea energie masculină, da? Deci aici, pentru foarte multe dintre voi, vă pot spune că veți începe să faceți îmbunătățiri masive în tot ceea ce ține de aparență, în a vă simți feminine. Puteți să faceți schimbări de garderobă, puteți să începeți să, nu știu, vă țineți de sport, să mergeți la sală, să începeți să purtați mai multe rochii, să mergeți, nu știu, la salon mai des, lucruri de această natură, astfel încât vouă să vă fie mult mai ușor să vă reconectați cu energia în care pur și simplu vă place cum sunteți, pur și simplu vă place să vă simțiți bine și pur și simplu alegeți să vă simțiți bine, în loc să încercați să mai trageți de situații, de oameni, de locuri de muncă, de relații să funcționeze, când acolo sunt foarte multe semne care arată că lucrurile alea n-ar trebui să funcționeze și este o acceptare foarte profundă pe care voi o veți avea față de tot ceea ce se întâmplă și tot interesul vostru, în loc să mai meargă spre celelalte persoane, ce fac ceilalți, cum se simt ceilalți, sunt ceilalți bine și așa mai departe, toată acea energie, tot acel focus, tot acel timp va reveni la voi, ceea ce este într-adevăr foarte frumos. În ceea ce ține de partenerul vostru, însă vreau să vă avertizez că acest partener
nu neapărat este pregătit să renunțe la această relație. Vă puteți aștepta ca dacă voi inițiați o pauză, această persoană să nu vă contacteze o perioadă semnificativă de timp, dar atunci când vine, să vină cu o propunere. Cu toate că acea propunere nu va fi neapărat extrem de stabilă și nu va fi exact ceea ce așteptați voi, dar totuși va fi ceva. De asemenea, vreau să vă atrag atenția că în energia partenerului apare o zodie de pământ, ceea ce înseamnă Taur, Fecioară, Capricorn. În energia voastră avem tot săbii, specific cu 4 de săbii zodia Gemeni, da? Bun. Hai să vedem ce intenții are persoana voastră față de voi. 9 de bâte, sentimente, 9 de pentagrame și acțiune, 7 de cupe. După cum am zis, persoana asta nu vrea să vă piardă, dar în aceeași măsură nici nu e că vă puteți baza foarte mult pe ceea ce vrea să facă după ce voi puneți piciorul în prag, ci mai degrabă este o persoană care, cel puțin în prima parte a separării, va încerca să-și analizeze opțiunile, va încerca să vă demonstreze că și aceasta poate să se simtă bine, să se distreze, să facă lucrurile așa cum își dorește, însă va ajunge la concluzia că tot mai bine este alături de voi. Așadar, persoana voastră pare că va încerca în primă fază să vă uite, dar va ajunge la concluzia că nu prea poate. Este foarte important pentru voi să realizați că în momentul în care voi faceți aceste schimbări la voi, chiar dacă veți bloca această persoană sau nu, să știți că ea va observa, vă va ține sub supraveghere, chiar dacă nu va acționa, chiar dacă va încerca să-și vadă de viața sa, nu scăpați din radarul acestei persoane, da? Și aș vrea totuși să notez titlul ăsta, că tot îmi vin idei de titluri în timpul înregistrărilor, dar tot, dacă nu le prea spun sau revin asupra videoclipului, nu le mai găsesc, așa că o să scriu aici pe foaie. Nu scăpați de sub radar. Bun. Hai să vedem care sunt intențiile voastre de acum încolo. Lume. Voi cam vreți să încheiați lucrurile. Sentimentele voastre. Și acțiunile voastre. Voi sunteți totuși cam deciși sau decise să puneți capăt definitiv acestei situații și efectiv să nu mai continuați să vă vedeți de treabă, să continuați cu viața voastră, chiar dacă a fost dureros, chiar dacă a fost greu, dar văd că există foarte multă dorință de a vă trăi viața, de a vă bucura de ea. Se poate simți ca și cum această persoană, sub o formă sau alta, cumva v-a determinat să vă adaptați foarte mult după stilul său de viață, astfel încât voi simțiți că sub o formă sau alta vi s-a tăiat din libertatea voastră, însă acum văd că aveți de gând să vă bucurați din plin de ea, aveți de gând să profitați la maxim de ea și să vă regăsiți efectiv fericirea, ceea ce este într-adevăr foarte frumos și foarte bine și foarte sănătos și nu pot decât să încurajez. Dar hai să vedem care vor fi, nu știu, ce va avea tendința să facă în continuare această persoană, la ce trebuie să fiți atenți și așa mai departe. 5 de săbii. Această persoană va continua să vă urmărească și vă va ține foarte, foarte îndeaproape cu vederea. Această persoană poate să încerce să vă contacteze în prima fază chiar de pe contul său personal, după care dacă vede că voi veți răspunde negativ, va încerca prin conturi false, doar pentru că această persoană va încerca să se țină departe. Cu toate că nu va reuși, dat fiind faptul că vă va urmări, această persoană în permanență se va gândi cum ar fi fost dacă ar fi continuat cu voi, dar parcă cu voi ar fi fost mai bine, dar parcă cu voi se simțea mai stabil, se simțea mai, nu știu, simțea că era întotdeauna cineva atent la nevoile lui, la ce vrea, la ce dorește și cuprinde efectiv o nostalgie pe persoana voastră, astfel încât nu prea reușește să vă uite, chiar dacă și-ar dori în primă fază, da? Și atunci această persoană cumva întotdeauna va trebui să se
confrunte cu această paralelă, să zic așa, cu, pe de-o parte vrea să fie înapoi cu voi, că știe că i-ați îndeplinit cumva toate nevoile, pe de altă parte vrea să trăiască fără voi în ideea de a-și valida ego-ul și de a-și demonstra că încă mai poate cuceri pe altcineva care poate să îi îndeplinească nevoile la fel cum ați făcut-o voi. Această persoană vrea să vă înlocuiască și totuși nu poate. De asta eu vă cer să fiți foarte atenți și foarte precauți. De ce? Pentru că această persoană va căuta cumva să vă spună niște cuvinte în care voi să vă simțiți foarte ușor de înlocuit sau să nu mai realizați valoarea voastră pe care o aveți sau să vă concentrați fix pe defectele voastre. Nu este cazul să puneți la suflet ceea ce vă va spune această persoană. Nu este cazul să vă consumați pentru această persoană. Atâta timp cât voi ați decis, atâta timp cât voi sunteți hotărâți legat de ceea ce vreți să faceți cu viața voastră, ei bine, atunci asta este tot ce contează. Nu este cazul să dați înapoi acum. Ați luat decizia bună și de aici puteți doar să avansați, da? Bun. Și vom trece la varianta numărul 2. Hai să vedem la care este situația dintre voi acum. Avem un rege de bâte și 8 de pentagrame aici. Aveți de-a face cu o persoană cu care e posibil să lucrați sau pe care ați întâlnit-o în timp ce lucrați. Este foarte important să știți că aici se simte ca și cum este o foarte mare energie de pasiune, dar este foarte, cum să zic, e foarte intensă toată situația și este destul de greu să temperați acea energie pe care voi o aveți în această conexiune. De asemenea, sunt foarte multe lucruri care trebuiesc îmbunătățite, care trebuiesc, nu știu, remediate sub o formă sau alta și nu sunt sigură că sunteți amândoi pe aceeași lungime de undă, cel puțin nu încă. Care este energia voastră? Care este energia lui? În primul rând, am sotit de foc, berbec leu săgetător. Aici pot fi situații în care și voi și persoana voastră sunteți semne de foc, dar mai pot fi și situații de combinații între semne de foc și semne de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Însă, ceea ce contează cel mai mult pentru voi nu este tipul relației, să zic așa, ci mai degrabă faptul că nu se vede că cineva este dispus să cedeze pentru celălalt. Atât voi cât și persoana voastră sunteți persoane mândre, persoane puternice, persoane încăpățânate. Și atunci este foarte greu să ajungeți la un consens. Voi simțiți că ați muncit foarte mult pentru a ajunge la realizările voastre, la locul în care sunteți în viața voastră și sunteți foarte mulțumiți de asta, în timp ce persoana voastră cumva vă cere să renunțați la tot ceea ce ați realizat până acum în ideea de a o urma. Și vă este destul de greu și nu vă este deloc plăcut și confortabil. Nu este problema de muncă, dar este problema de a simți că ați irosit o perioadă foarte bună din timp, făcând niște lucruri care nu mai sunt în acord cu această persoană și cumva trebuie să renunțați la felul vostru de a fi, la felul vostru de a face lucrurile, la toată viața pe care voi v-ați construit-o de unii singuri doar pentru a fi cu această persoană. Și atunci lucrurile astea nu prea au cum să se simtă confortabil pentru voi. Este firesc, este normal și este clar că indiferent de ce relație ar apărea în viața voastră, sunt de făcut niște schimbări, pentru că trebuie să ne adaptăm cu partenerul, dar în aceeași măsură trebuie să știm când să punem stop, pentru ca noi să nu picăm în plasa în care ne dedicăm atât de mult unei conexiuni, astfel încât uităm cine suntem, uităm ce am făcut, uităm ce am realizat, uităm care sunt pasiunile noastre, ce ne face să ne simțim bine, ceea ce ne energizează, ce
ne face pe noi să fim, de fapt, noi. Cam asta este ideea, asta este mesajul și voi sunteți persoane foarte mândre de ceea ce ați devenit, ceea ce este foarte bine. Dar sunt niște limite care trebuie spuse în această situație. Hai să vedem ce se va întâmpla pe mai departe. Hai să începem cu intenții, sentimente și acțiuni ale persoanei voastre. Intenții, sentimente și acțiuni. Vreau să vă avertizez încă de pe acum că această persoană nu este foarte decisă nici ea la rândul său dacă ar trebui să continue cu voi sau nu. Totuși este destul de greu să renunțe. Însă, vă pot spune încă de pe acum că persoana voastră are sentimente față de voi. Consideră că voi sunteți persoana potrivită pentru a-și face o familie, pentru a reuși să se stabilizeze sunteți practic persoana cu care vrea să-și trăiască viața. Însă vreau să vă atrag atenția asupra faptului că această persoană nu va face un pas înspre voi, nu va încerca să vă atragă atenția, nu va încerca să vă convingă, nu va căuta să tragă de voi, ci din contră va fi într-o energie în care așteaptă ca voi să veniți și să-i oferiți cupa pe care o dorește, așteaptă ca voi să fiți cei care îndepliniți dorințele, așteaptă ca voi să pășiți în energia masculină, indiferent că sunteți femei sau bărbați, și să fiți provideri în această relație. Deci cumva această persoană conștientizează, da, că aici sunteți exact persoana cu care vrea să continue, dar în aceeași măsură nu are de gând să cedeze. Și un pic de atenție, pentru că persoana voastră este mai orgolioasă decât voi și este mai greu să cedeze. Dar da. Care sunt intențiile voastre față de această persoană? Care sunt sentimentele voastre față de această persoană? Și care sunt acțiunile voastre față de această persoană? În primul rând, văd că, deși și voi aveți o doză destul de mare de mândrie, partea bună la voi este că voi sunteți dispuși să admiteți că greșiți, dacă ajungeți să conștientizați că greșiți. Spre deosebire de persoana voastră care, indiferent că e bine sau nu e bine, că a greșit sau nu a greșit, a conștientizat sau nu, efectiv această persoană nu-și cere scuze. Voi sunteți persoana care este dispusă să-și ceară scuze și voi încercați să întoarceți această situație pe toate părțile, însă tot nu reușiți să vedeți cum această persoană voastră ar putea avea dreptate, de ce ar putea avea dreptate și cumva simțiți că această persoană vă cere să renunțați prea mult la voi și, da, clar, nu are sens să insistați pe tema asta, însă se vede că voi sunteți mai implicați emoțional față de această persoană. Deci, da, această persoană a voastră conștientizează că voi sunteți persoana cu care vrea să continue, da, are și acestea sentimente, dar cumva vin dintr-un punct de idealizare și dintr-un punct de așteptare ca voi să vă adaptați unei imagini pe care și-a format-o în minte. Atâta timp cât voi nu vă veți adapta acelei imagini pe care această persoană și-a format-o în minte, este ca și cum între voi vor apărea tot felul de momente în care vă dați pur și simplu cap în cap pentru că nu sunteți exact cum și-a închipuit el că veți fi. Și atunci o să fie destul de dificil să conviețuiți cu această persoană până nu renunță la acele idei fixe și acele filtre prin care vă trece în fiecare zi, în fiecare perioadă a relației voastre și se simte ca și întotdeauna această persoană cumva consideră că sunteți persoana cu care vrea să fie, dar în aceeași măsură consideră că vrea să schimbați anumite lucruri, astfel încât să fie exact așa cum și le dorește. Sentimentele voastre sunt mai pure. Ceea ce simțiți voi față de această persoană nu vine cu o mulțime de pretenții în sensul de, nu știu, a se schimba în nu știu câte moduri, de a face nu știu câte chestii care nu-i sunt caracteristice, ne-a schimba, nu știu, jobul sau locuința sau ceva de genul ăsta. Cumva nu știu cum să zic. Cumva sentimentele voastre sunt mai pure, iubirea voastră este mai necondiționată, dacă pot să zic așa,
și se simte că voi nu aveți neapărat o problemă cu felul în care această persoană alege să-și trăiască viața. Cred că pentru voi este mai important să obțineți claritate de la această persoană, să puteți comunica și să puteți planifica împreună. Însă voi vă simțiți foarte restricționați din cauza cerințelor și așteptărilor pe care această persoană le plasează pe voi. Și poate să le plaseze într-un mod în care chiar nu spune anumite lucruri, dar se așteaptă să le faceți, iar voi, firește, pentru că nu știți, nu le îndepliniți sau pur și simplu nu este stilul vostru caracteristic, atunci intervin tot felul de probleme, tot felul de dispute, tot felul de certuri și vă este destul de greu să fiți pe aceeași lungime de undă. Vreau să văd ce mai trebuie să știți în legătură cu această persoană. Diavolul. Regele de pentagrame. 5 de pentagrame. Persoana asta nici nu vă ia, nici nu vă lasă. Adică aici cu diavolul o să fie destul de clar că va avea tendința să rămână cu ochii pe voi. Deci și în cazul acesta, da, sunteți în radarul persoanei voastre și rămâneți acolo, dar nici nu este dispusă această persoană să accepte faptul că și voi și această persoană sunteți două persoane total diferite. Nu acceptă diferențele de a vă trăi viața, diferențele conceptuale, diferențele de filozofie de viață, pur și simplu aș putea spune, pentru că această persoană consideră că doar calea ei este cea mai corectă, doar calea ei este ceea ce trebuie să se întâmple, doar ceea ce știe ea este corect. Și cu toate că voi puteți înțelege de ce această persoană crede așa și puteți cădea de acord cu anumite lucruri pe care le consideră această persoană, vedeți că, deși are niște intenții, hai să zicem, relativ bune în legătură cu viața sa, felul în care gestionează aceste direcții pe care le are cu viața sa, intențiile acestea, nu este foarte sănătos și nu permite foarte mult loc de expansiune împreună și cumva păstrează o dinamică extrem de individualistă chiar și în cadrul relației și se simte ca și cum voi nu vreți așa ceva. Voi vreți să vă simțiți apropiați de persoana voastră, voi vreți să simțiți persoana voastră că este acolo pentru voi, vreți să simțiți că ține la voi, că este dispus să-ți facă sacrificii pentru voi, că dacă aveți nevoie atunci va fi acolo pentru voi și această persoană tocmai asta nu vrea să facă, tocmai vrea să pună accentul pe această individualizare chiar și în cadrul relației și o să fie destul de greu dacă vreți să continuați cu această persoană. Un pic de atenție pentru că puteți avea de-a face cu o persoană care poate să calculeze până la ultimul cent totul, dar nu în sensul că, nu știu cum să zic, să fie corectă, ci mai degrabă în sensul de a se asigura că nu cumva, da, persoana voastră este cea care dă mai mult. Întotdeauna această persoană se așteaptă să primească mai mult decât oferă. Această persoană nu este ca să zici că da, ok, trece printr-o perioadă mai dificilă și doar acum se întâmplă chestia asta, ci pur și simplu aici cred că este normalitatea pentru persoana voastră să se aștepte să primească mai mult decât ceea ce oferă. În schimb, de partea voastră, voi sunteți dispuși să oferiți, dar vreți să vedeți și din partea celelalte persoane că nu este zgârcită cu energia sa, cu resursele sale, cu felul său de a face lucrurile, cu cunoștințele sale și aici cred că este de fapt problema voastră. Aici este cea mai mare problemă pe care voi o aveți de trecut, pentru că aveți moduri de abordare total diferite și atunci nu găsiți neapărat punctul de mijloc pe care să reușiți să construiți, iar până cineva nu va ceda în toată această situație, nu prea aveți ce face, da? Deci dorința este, da, cineva trebuie să lase de la el, cineva trebuie să se adapteze după celălalt, iar eu pe voi nu vă văd în ipostaza în care să mai puteți ceda și mai mult, pentru că se simte că voi sunteți la pragul să vă pierdeți total pe voi și să nu reușiți să vă regăsiți ulterior pe ușor. În schimb, această persoană ar trebui să facă doar niște adaptări un pic mai micuțe decât voi și ar fi mult mai comod pentru această conexiune să ajungeți la aceste puncte comune dacă persoana voastră ar alege acolo să facă niște compromisuri. Bun, eu cam atât am avut de spus pentru voi. Țineți cont că dacă vreți să câștigați una dintre cele 3 etalări private de săptămâna asta, tot ce va trebui să faceți va fi să puneți o steluță în comentarii.
Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Sper că vă este utilă această etalare și dacă doriți o etalare personală și nu vreți să mai așteptați până câștigați una, atunci să știți că aveți toate detaliile în descriere. La revedere!